De zile de vorbi lucruri serioase, de spart boxe în case cu ruri de femei frumoase. Nu înseamnă băutură și jointuri, dar mereu o să miros la băutură și jointuri. UG, pe teme te-am învățat să vrei, te-am învățat să iei fără să ceri când vrei și să mă piși pe ei toți, că nu înseamnă nimic, nici morți. Toți ăștia care cred că se vorbește pentru toți, vorbeam și nu vorbe înainte multe. Spuneam cum trăiam pe un pitare de tobe, vorba nu vorbi de cum era. Spune cum e, dau încă suflet, zic bine băi, ca tu pe tine. Ce nu mai merge treaba, treabă-te de ce? Că vorbești, nu simți să moară, mă, da băi. Iubesc vrăjeala asta, mă iubește, o respect. Mi-a dat viață, nu pastile, mai vreau 5.000 de zile, eu. Adu fetele în coade, spă șampania. Dă drumul la putere să se audă muzica. Volum în microfoane ca să zicem ceva. Încă 5.000 de zile pe UG Mafia. Atenția la maxim, radarele sus. Acum dă tare în boxe, fiindcă am ceva de spus. Pune bucătar, mirodenie n-a luat, ca să iasă treaba așa cum trebuie de fapt. Suntem mafia din Pantelimon. Știu, avem exact ce trebuie când dăm la microfon. Concurența vede ea că-i fură speranța și